La mai puțin de 24 de ore de când a fost salvat de la moarte, afaceristul câmpulungean, care a vrut să-și pună capăt zilelor, a ajuns acasă. Bărbatul a cerut să fie externat din Spitalul Municipal Câmpul Lung la numai o zi după ce fusese internat în stare gravă, în urma tentativei de suicid. Vă reamintim că miercuri 3 decembrie, un anunț cutremurător a tulburat liniștea în familia afaceristului câmpulungean, dat dispărut la începutul acestei săptămâni. Bărbatul a fost găsit de către echipele de căutare în stare gravă la o cabană părăsită din zona turistică Voina. Se pare că datoriile l-au împins pe omul de afaceri câmpulungean să-și pună capăt zilelor. Din fericire, planul acestuia a fost dat peste cap de către polițiștii și jandarmii care îl căutau. Incidentele au avut loc săptămâna trecută în două școli din Argeș, la Costești și Călinești. Unul dintre elevii în vârstă de 14 ani a fost lovit cu capul în gură și cu pumnii de profesorul de educație fizică, pentru că a încercat să intre în sala de sport fără acceptul lui. Cel de-al doilea copil are 10 ani și învață la școala din Călinești. Învățătoarea l-a lovit cu o bâtă peste picioare pentru că nu a știut să rezolve un exercițiu la matematică. A trecut o săptămână de când băiatul de la școala din Călinești a fost bătut, dar și acum picioarele îi sunt pline de vânătăi în urma corecției pe care învățătoarea a considerat că o merită. Cei doi profesori au fost băgați în comisia de cercetare a fiecărei școli și pedepsele sunt nesemnificative. Au primit penalizare de 10% din salariu pentru o perioadă de 6 luni și în următorii 3 ani nu au voie să susțină examen de promovare în grad. Strigător la cer, spun părinții. Mie, ca tată al copilului, nu-mi place cum s-a procedat. Deci nu dau mulțumire în nicio situație pe tema asta. Deci, că dacă eram eu în locul doamnei, eu vă spun că mi lua și poate făcea și alte demersuri. Deci s-a lucrat total diferit pe dos. Deci nu dau mulțumire pe tema asta. Nu mi se pare normal, e prea puțin. Pentru că el a suferit în mâinile Doamnei, că mă mir și nu știu de unde a avut atâta rezistență în el. Pedepsele, care nu sunt deloc aprige, au fost aplicate de către Comisia de Cercetare a fiecărei școli, formată din cadre didactice și directorul unității de învățământ. Practic, legislația le permite profesorilor să ia decizii, fără ca inspectoratul școlar să aibă vreun cuvânt de spus. În Consiliul de Administrație s-a hotărât ca doamna să fie sancționată cu diminuarea salariului de bază pe o perioadă de 6 luni cu 10% și suspendarea pe o perioadă de 3 ani a dreptului de înscriere la un concurs pentru ocuparea unei funcții didactice superioare sau pentru obținerea gradelor didactice ori a unei funcții de conducere, îndrumare sau control. Cea mai aplică sancțiune care ar fi putut să o primească ar fi fost desfacerea disciplinară a contractului individual de muncă. Tocmai pentru că legislația nu îi permite, inspectorul școlar general din Argeș este legat la mâini. Nu poate avea niciun cuvânt în fața deciziei Comisiei de Cercetare. Din păcate, legea educației naționale nu oferă un cadru mult mai larg cu aceste sancțiuni, astfel încât cadrul didactic, în funcție de abaterea făcută, să fie sancționat corespunzător. Decizia este numai a celor din școală dacă desfac contractul de muncă unui cadru didactic sau nu. Trauma trăită de elevii maltratați de proprii profesori își poate pune amprenta pe comportamentul și siguranța lor, spun specialiștii. Agresiunile fizice asupra minorilor, raportate de către persoanele adulte, pot genera probleme de ordin comportamental din partea copiilor abuzați. În situația de față, cu siguranță copilul poate dezvolta la nivel subiectiv emoțional probleme raportate la imaginea de sine și cu siguranță la stima de sine. Părinții au depus plângere la poliție împotriva celor două cadre didactice și așteaptă ca legea să le facă dreptate. De asemenea, ei vor contesta și decizia luată de Comisia de Cercetare, spunând că astfel de profesori nu au ce căuta în școli. Supărat că parlamentarii PPDD s-au răsculat împotriva lui, Dan Diaconescu a luat decizia de a exclude din partid o parte dintre aleși. Printre cei 5 parlamentari PPDD excluși din partid se află și deputatul PPDD de Argeș, Mihai Deaconu, care ocupă și funcția de președinte interimar al organizației județene. În noul context, consilierul județean Marian Fulga a redevenit președinte al organizației Argeș a PPDD. Drept mulțumire pentru implicarea în campania de la Argeș pentru alegerile prezidențiale, unde am avut un rezultat de 5,03%
notată cu un procent peste media națională și pentru faptul că am rămas alături de Dan Diaconescu până la final, așa cum am promis, conducerea PPDD a hotărât în ședința Biroului Național Central din 2 decembrie excluderea mea din partid. Vom urma toate căile legale de atac. În termen de 5 zile, de la înștiințare, vom face contestație la Comisia de Etică și Litigii. De acolo vom aștepta răspunsul pe care trebuie să-l primim în 20 de zile, apoi, dacă este cazul, vom acționa în instanță. Vrem să vedem care e nota de fundamentare și pe ce s-au bazat când au luat această hotărâre. Rămân în continuare în grupul parlamentar până voi primi o hotărâre definitivă și irrevocabilă din partea instanței. Nu plec la altă formațiune și, de altfel, suntem hotărâți toți parlamentarii să rămânem uniți, a declarat parlamentarul de Argeș, Mihai Deaconu. Iulian Cristache, senator și președinte UNPR Argeș, acuză PSD de aroganță. Parlamentarul consideră că alegerile prezidențiale s-au pierdut și din cauza aroganței social-democraților, parteneri de guvernare. Din această bătălie electorală pierdută, din păcate, de alianța PSD-UNPR-PC, UNPR-ul a ieșit mai întărit și mai respectat. Și când spun aceste lucruri, am să vă și explic. Aroganța PSD-ului a dus unde a dus. Da? Nu mai pun eu la socoteală cum s-au pierdut aceste alegeri. Dar ei trebuie să înțeleagă că atâta timp cât un deputat, îl avem aici, da? În persoana doamnei Dumitru, merge acolo și susține guvernul, atâta timp cât eu merg și susțin guvernul, trebuie să le iasă PSD-știlor din cap, așa, că pot face singuri, că nu pot face singuri. Aici este, da? Nu mai pot face singuri. Iar a lua UNPR-ul în desconsiderare este cea mai mare greșeală pe care o pot face. Pentru a justifica declarațiile, Iulian Cristache a declarat faptul că, deși, conform protocolului, UNPR ar fi trebuit să primească în Argeș 4 de concentrate, acest lucru nu s-a întâmplat nici până astăzi. Senatorul îl indică ca principal vinovat pentru asta chiar pe președintele interimar al PSD Argeș, Tudor Pendiuc. L-am întrebat, așa, despre o problemă legată de aceste deconcentrate. Și eram aici în discuție cu dânsul și a zis, da, aici unde este domnul, era domnul președinte Tecău, care nu neștiind ce am discutat, s-a interesat. A durat 30 de secunde. Și nu, eu nu știu nimic. Deci a fost primul meu contact. Am rămas nou, că vreau să vă spun, mie nu mi-a venit să cred. Cu toate acestea, președintele UNPR Argeș, Iulian Cristache, dă asigurări că partidul său va susține în continuare guvernul Ponta. În baza unui vechi și statornic parteneriat, Spitalul Municipal Câmpul Lung, o importantă unitate sanitară din Muștel, a beneficiat constant în ultimii ani de susținere din partea fabricii de ciment din zonă, prin sponsorizări cu aparatură medicală performantă. Anul acesta, un aparat medical de care spitalul are nevoie va fi oferit de către cel mai mare producător de ciment din România. Este vorba despre un aparat de anestezie marca Drager în valoare de 48.000 de lei. Acest aparat de ultimă generație este produs de unul dintre liderii mondiali în domeniu și va completa dotarea secției anestezie și terapie intensivă, fiind partea unui amplu proiect de reabilitare și modernizare a blocului operator din Spitalul Municipal Câmpul Lung, atât din punct de vedere al incintelor, cât și al echipamentelor specifice. Se estimează că noul aparat va asigura anual circa 600 de anestezii generale pentru intervenții chirurgicale efectuate pacienților din secțiile chirurgie generală, obstetrică ginecologie, ortopedie traumatologie, chirurgie plastică și reparatorie, orele și oftalmologie. Conducerea grădinițelor, a școlilor și a liceelor din orașul Mioveni și-au dat întâlnirea astăzi în sala de Consiliu a Primăriei orașului, împreună cu primarul și viceprimarul. Vom afla care au fost motivele acestei întâlniri de la domnul viceprimar Auler Costache. Domnule viceprimar, ce v-a determinat să convocați în ședință conducerea grădinițelor, a școlilor și a liceelor? Este o ședință care se desfășoară aproape lunar, poate că lunar, chiar zic bine. Este o ședință a Comitetului Școlar și acum, pentru că ne aflăm în preajma sărbătorilor de
iarnă și nu numai și a constituirii bugetului, am considerat că este necesară convocarea unei astfel de ședințe pentru a stabili detaliile pentru constituirea de către unitățile școlare care au personalitate juridică a bugetului de venituri și cheltuieli pe anul viitor. La această întrunire, primul punct pe ordinea de zi a fost cel referitor la proiecția bugetară pe anul 2015. Directorii unităților de învățământ de la cel preșcolar până la cel liceal, înaintând cu această ocazie solicitări scrise cu privire la sumele ce le-ar fi necesare. Prin urmare, considerăm că întâlnirea a fost benefică, fondurile noi le considerăm generoase și chiar dacă poate pe undeva noi am plusat la anumite sectoare, considerăm că Consiliul Local, Primăria se vor gândi la ceea ce am solicitat noi. De altfel, grădinița noastră, pentru că s-a transformat în acest an în program prelungit, are nevoie de mai multe lucruri și considerăm că este binevenită discuția pe hârtie pe care am făcut-o către Consiliul Local. Pentru noi care suntem puțin mai vechi în acest domeniu, a fost ok pentru că ne-am mai lămurit cu anumite probleme. Deci n-am pornit chiar de la zero. Este foarte bine pentru că fiecare trebuie să lucreze corect, să lucreze legal, astfel încât să nu aibă niciodată neplăceri. Concluziile acestei ședințe le-a reliefat primarul orașului, domnul Ion Georgescu, care s-a referit la preocupările administrației publice locale pentru bunul mers al procesului didactic în anul școlar 2014-2015. Au fost discuțiile despre organizarea sărbătorilor de iarnă din data de 19 și probabil la creșe și la grădinițe vor începe după 12-13, iar tot nou au fost și instruirile vis-a-vis de schimbarea legislației pentru bugetul de venituri și cheltuieli pe anul 2015. Aceste aprecieri le veți face dumneavoastră, mass media, le va face copiii, cetățenii, părinții copiilor. N-aș putea eu să spun. Noi am organizat și organizăm de așa natură în care la fiecare an să fie ceva nou, la fiecare an să apară ceva interesant și întotdeauna în ceea ce ne-am implicat de așa natură încât toată lumea să fie mulțumită. La concurs au participat 40 de copii de la școlile din orașul Mioveni. Concursul de limba și literatura română Nicolae Rizea, ediția nouă din anul acesta, s-a desfășurat prin realizarea a unei compuneri cu titlul Imaginea dascălui reflectată în ochiul unui copil. Copiii au fost prezenți de la clasele 5 până la clasa 8-a. Organizatorii, Primăria orașului Mioveni, Centrul Cultural Mioveni și familia profesorului Rizea i-au răsplătit pe copii pentru munca depusă. Astfel au fost acordate 12 premii, constând în rechizite, diplome și bani. Pica Miruna de la Școala Gimnazială George Căpușanu Mioveni. A fost destul de ușoară. Ne poți spune despre ce ai scris? Am scris despre învățătoarea mea. Îți mai amintești așa câteva fraze să ne reproduci și nouă? Da, învățătoarea mea a fost una dintre cele mai importante persoane pe care am putut-o avea în cei 4 ani din clasele primare și nimic și nimeni nu o poate descrie. Vizibil emoționată, Maria Rizea, soția dascălului al cărui nume îl poartă concursul, ne-a povestit cât de mult își iubea acesta profesia, copiii și oamenii în general, dar și despre evoluția orașului Mioveni. Mă onorează foarte mult faptul că poartă numele Nicolae Rizea. Nicolae Rizea a lucrat aproximativ 30 de ani în județul Argeș și 28 de ani aici în Mioveni. Am venit în 1974, atunci când se puneau temeliile primelor 2 blocuri, iar acum Mioveniul este un oraș admirat de foarte multă lume, pentru că s-a construit mult, frumos și sunt multe locuri curate și îngrijite. Punea foarte mult suflet în tot ce făcea și iubea foarte mult colegii.
venea acasă și îmi spunea despre mulți copii care au o minte foarte bună și cu ei lucrează și care merge până în Pânzele Albe. Concursul este organizat în fiecare an în preajma Sfântului Nicolae, ziua onomastică a dascălului Rizea, iar prin acesta organizatorii și-au propus atât să cinstească memoria profesorului de limba și literatura română Nicolae Rizea, cât și antrenarea elevilor în astfel de concursuri. Momente emoționante și multe amintiri frumoase pentru profesorii pensionari, foste cadre didactice ale școlii gimnaziale Mircea cel Bătrân din Curtea de Argeș. Astăzi s-au sărbătorit 50 de ani de la darea în folosința unității de învățământ de prestigiu din Urbea Basarabilor, unitatea care de-a lungul acestor ani a pregătit elevi care au ajuns la rândul lor profesori, doctori, economiști, ingineri sau oameni de afaceri. Un moment important a fost acela în care s-a dezvăluit placa comemorativă. Din cadrul ceremoniei nu a lipsit slujba de pomenire a cadrelor didactice trecute în neființă și cuvintele celor care de-a lungul anilor au fost directorii acestei instituții. Dascăle acestei școli din Curtea de Argeș au hotărât întâlnirea de azi, 4 decembrie 2014, pentru a trece în revistă cele mai semnificative realizări ale școlii în cei 50 de ani de funcționare. Pentru că primul director al școlii a fost Zamfirescu Nicolae și căruia totdeauna trebuie să-i recunoaștem și să nu uităm meritul deosebit pe care l-a avut privind începerea activității la această școală. Amintirea semicentenarului acestei școli de la înființare binecuvintează prin stropirea cu aceasta păsfințită numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. La finalul manifestării a avut loc vizitarea școlii, iar participanții au fost întâmpinați conform tradiției cu pâine și sare. În cadrul ediției din acest an a festivalului Datin și Tradiție a avut loc un spectacol susținut de colaboratorii Fundației Handrom, dar și o expoziție de vânzare de produse manufacturiere realizate de tinerii cu dizabilități la atelierul Dizabrom. Cu această ocazie au fost puse în vânzare ornamente pentru pomul de iarnă, agende, lumânări parfumate, dar și alte produse handmade. În ultimii ani am dovedit că persoana cu nevoi speciale poate fi activă în comunitate și poate contribui la bugetul de stat dacă ea este integrată în muncă, în comunitate. Transmit salutul Consiliului Local și al comunității din Curtea de Argeș de solidaritate cu dumneavoastră. Să felicit cadre didactice care se ocupă și pun suflet în educarea și în a face o zi mai bună pentru fiecare dintre cei care suferă. Vreau să felicit părinții care se ocupă de acest copii și, în mod deosebit, vreau să felicit voluntarii și partenerii acestei fundații și a școlii care sunt alături de copii, sunt de vârsta lor și încă de mici își îndreaptă iubirea și toate activitățile și sprijinul care pot să-l facă pentru persoanele cu dizabilități. În cadrul festivalului a avut loc un spectacol susținut de elevii Colegiului Național Vlaicu Vodă și cei ai școlii gimnaziale Marina, care au prezentat un program artistic ce a cuprins cântece, scenete și alte momente surpriză. Băi, zăpăcitule, ce te întreb eu și ce răspunzi tu? Tu ai înțeles ce am vrut? Ai înțeles ce am vrut? La brut? Păi ce, acum să trec brutul? Doamne, ce-ai, mă, ce-ai pățit? N-aud. Mai aveți la dispoziție câteva zile pentru a vă pregăti așa cum se cuvine pentru întâlnirea cu Moș Nicolae, care duminică 7 decembrie vine în Piteșmol pentru a oferi cadouri dulci tuturor copiilor cu minți. De la ora 17:30, Piteșmol a pregătit pentru cei mai mici clienți ai săi un spectacol de teatru cu albă ca zăpada, iar Crina Zvoboda îi va face să râdă chiar și pe cei mai morocănoși participanți, printr-un show de ventrilocie pentru copii. Și pentru că suntem în luna cadourilor, în luna în care dăruim din suflet, clienții centrului comercial sunt așteptați să se
se alăture unei noi campanii destinate celor mai puțin norocoși. Asociația Părinților Copiilor cu Autism din Argeș a dat startul campaniei caritabile de strângere de fonduri pentru copiii cu autism, Zâmbetul Crăciunului. Părinți, bunici și copii sunt așteptați pe 7 decembrie la Piteș Mall cu diverse obiecte pe care le pot oferi ca donații: jucării, dulciuri, rechizite, cărți de povești, hăinuțe de iarnă și electrocasnice, dar și obiecte de valoare care pot fi scoase la licitație pentru APCA Argeș. Vineri și sâmbătă s-a desfășurat turneul al doilea al campionatului național de volei Speranțe. Competiția a avut loc la Brașov, gazdă fiind echipa locală CSS Juvenil Brașov. Prima confruntare a echipei CS Mușcel Câmpul Lung a fost cu CSS Sibiu și s-a încheiat cu o înfrângere cu scorul de 2-3, însă mușcelencele s-au revanșat sâmbătă când au obținut 2 victorii, una contra echipei gazdă și totodată liderul seriei Juvenil Brașov cu scorul de 3-2, iar cea de-a doua contra formației Bravol Brașov cu scorul de 3-1. În urma acestor rezultate, echipa mușceleană își păstrează poziția a 3-a în clasament, la egalitate de puncte cu echipa din Sibiu, însă departajate de setaveraj. Lupta devine strânsă pentru următoarele 2 turnee programate la Bravol și apoi la Sibiu. 3 echipe se vor bate pentru cele 2 locuri disponibile pentru calificare. Juvenil Brașov rămâne în continuare în fruntea clasamentului cu 14 puncte, iar locurile 2 și 3 sunt împărțite de CSS Sibiu și CS Mușcel Câmpul Lung cu câte 11 puncte fiecare. Vreau să felicit pe toți cei care au contribuit la organizarea evenimentului sportiv desfășurat aseară pe stadionul Nicolae Dobrin din Pitești. Felicit în primul rând întreaga echipă, pe antrenorul Claudiu Niculescu, staful tehnic și conducerea CS Mioveni pentru rezultatele obținute în Cupa României. Îl felicit pe Claudiu Niculescu, acesta este și va fi un mare antrenor de fotbal în România. A dovedit-o făcând din CS Mioveni o echipă puternică și organizată. Echipa a reprezentat cu onoare orașul Mioveni la toate partidele disputate în Cupa României. Jucătorii noștri au respectat toate normele sportive și fair play-ul. În viziunea mea, echipa are un bun antrenor și jucători profesioniști care pot face performanță și după această partidă la viitoarele competiții. Meciul de aseară mi-a întărit convingerea că echipa a avut neșansă, a lipsit ceva, concentrarea, determinarea. În primele 65 de minute, CS Mioveni a dovedit că este o echipă puternică, matură și care merită mai mult pe plan sportiv, cel puțin în Cupa României. În ceea ce privește arbitrajul, a fost al 12-lea jucător al celor de la CFR. Capul sus, mergem mai departe. Sper ca Federația Română de Fotbal, prin actuala conducere, să se sesizeze din oficiu și să ia toate măsurile impuse de regulament. Așteptăm ca aceste măsuri să fie făcute publice pentru a nu mai deturna sportul rege, fotbalul. Mulțumesc tuturor celor care au participat la lucrările de dezăpezire de pe stadion, angajaților de la SC Servicii Edilitare Mioveni, persoanelor private de libertate de la penitenciarul Colibaș, angajaților stadionului și conducerii primăriei Pitești. Țin să le mulțumesc suporterilor pentru că au venit aseară, deși a fost foarte frig, dar și celor care au urmărit partida de acasă. De asemenea, mulțumesc mass media pentru susținerea fair play-ului și a unei echipe mici de provincie. Vineri în Argeș vremea se va menține mai rece decât în mod normal în această perioadă. Înnorările vor fi persistente și temporar va ploua. Trecător se poate forma polei. Vântul va sufla slab și moderat cu unele intensificări în timpul nopții. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între -1 și 5 grade, iar cele minime între -1 și 1 grad Celsius. Dimineața și noaptea pe spații restrânse va fi ceață. La munte cerul se va menține mai mult noros și pe arii relativ extinse vor cădea precipitații mixte și vor fi posibile depuneri de polei. Vântul va prezenta intensificări, mai ales pe creste. Temperatura aerului va fi comparabilă cu cea din ziua precedentă. Pe văi și în depresiuni, dimineața și noaptea vor fi condiții de ceață.